Oameni buni, astăzi foarte frumos. Dați un like. Okay. Oameni buni, astăzi foarte frumos să degustăm sushi. Nu știu dacă se zice degustăm. O să încercăm să cu bețișoare. M-am trezit. Stai. Nu mă băgați în seamă. Deci ce important e să dați un like, să vă abonați. Nu știu cum se țin bețișoarele. Ok. Bețișoare stupidă. Da, gata, I am done. Yeah. Oh! Avem aici sosul. Un sos de... Nu știu. Oh, ok. Încercăm. Ia bă, du-te de aici că eu am eu foarfecă. Gata, boys. Ne-am întors și o să gustăm pe asta. Da. Miroase foarte iute. Să mor eu e verde, zici că să muci. Sau ceva de gen. Ce Dumnezeu e scârboșenia asta? Nu știu. Stați vă răbui. Cam așa arată. E foarte verde. Și acum o să degustăm. Primul nostru sushi care o să fie acesta. Oh, Dumnezeu, era să cap. O să mănânc pe primul fără sos. Păi, sushi pentru mine e cea mai bună mâncare. Știu că e ciudat că mă filmez că mănânc sushi. Ok, am zis și eu să degust. Cred că degust. Să degust și eu ceva. Ok, primul a fost foarte bun. Foarte frumos. Al doilea. Ăsta e cu somon. Atât băieți. Ăsta e cu somon. Foarte frumos. Muci. Sunt eu muncii. Chiar. Ok. Oameni buni, vă recomand sushi. Cea mai bună mâncare. Sushi. Cred că trebuie să ne punem mai mulți muci. Ok. Sau de fapt. Uitați. Oh, Dumnezeu. De ce am pus-o pe lângă? Și de ce mi se de pe... chiar că sunt mulți. Păi, aia n-a fost ele. Băi, muncii sunt foarte iuți. Eu nu mai mănânc muci. Ok, hai să gustăm și celălalt sos. E lichid.
Nu știu ce Dumnezeu... Oh, cred că ăsta e delicios. Ok. Trebuie să arunc și de la gunoi. Ok, gata, guys, și ne-am întors. E foarte lichid, adică nu pot să vă arăt la cameră. Trebuie să luăm sushi-ul nostru preferat, adică ăsta, și să-l băgăm în... Da. Aia e frumos. Păi, sushi-ul ăsta e raiul pe pământ. Mai ales că te sărgează de muci. Spune muci. Uite, mai avem și pe ăsta. Ăsta are castrabete și nu știu exact ce mai are. Dar arată bine. Îl băgăm și în amestecătura asta. Uitați. Iar e sos. Dacă vreți să vă cumpărați și voi, eu am luat de la Lidl, nimic greu. Și îl avem și pe ăsta cu pește, îl gustăm tot cu un pic de sos. Fac foarte mult sos. Bag cu foarte mult sos, de cu sos. Și îl mai avem pe... mai sunt 4. Și o să mai rămână 3, dacă le iau pe asta. Ok, ăsta îl miros. Miroase chiar bine. Luați, mirosiți, ok. Ok. Tot cu sosul vieții, cu care mănâncă sos și toți băieții. Și presupun că le mai am încă pe astea două care sunt lipite. Gata. Cred că ăsta e somon. Nu are gust de somon, dar cred.
Veți cumpărați-vă și voi. De data asta am pus și muzica asta pe fundal. nu știu, nu se potrivește. But it's ok. Ok. Și ultimul pe care e tot la fel, n-ați pierdut nimic. Punem tot sos. Și ultimul este ăsta cu castravete și viermi. Nu știu ce Dumnezeu o fi aia, brânză. Nu știu. Ok, ultimul. Foarte bun și ăsta. Și păi am mai găsit și acest suc de pepene. Nu știu exact ce gustare. Nu l-am gustat niciodată. Ok, boys. Gata. Și îl degustăm și nu știu. Îl degustăm și pe asta. Miroase chiar bine. Ia. Chiar miroase bine. Miroase ca muzica asta. Ok. Dar ce Dumnezeu spui? Ok, gata. Bun și asta. Mă duc la mama să-i spun unde a cumpărat sucul ăsta. Dacă vreți, luați-vă și voi. N-aveți nimic de pierdut. Oh my god, era să cadă ăla. Gata, boys. Și stați să vă spun. Deci, sucul îl luați de la Cora. Credeți-mă, boys. Uitați în fața. Ok. Credeți-mă, boys, că sushi-ul, că am făcut un pic cam multă dezordine pe masă. Și sucul au fost delicioase. Și jocul ăsta îmi place. O să facem un episod cu el în aceeași zi. E ca în ziua asta. Pa! Sper că v-a plăcut acest video. N-are de ce să vă placă, oameni buni. Ok. Pa, pa!